ăsta este cadou de la mine pentru voi. Ați înțeles? În fiecare zi vin la 22 cu clipul, dar nu am clipuri pe canal și vine omul și zice, voi mă știți, dar vine omul și zice, bă, ăsta e nebun și a făcut introducerea la 10.000 de abonați, așa că mai bagă fratele vostru, ați văzut câte una o știți, una nu știți, o să vă bag și eu acum de ăștia care sunt și ei mai slăbuți de îngeri, voi știți, care vă uitați la mine, din care categorie faceți parte, adică ori ești fraier și te dai în ananas, ori ești bine și mergi pe drumul tău la Parnaie, oricum îți pare rău și așa și așa. Dacă ai ajuns la Parnaie, o să-ți pară rău forever. O să-ți pară rău pentru că puteai să faci multe afară. Îți dai seama să stai ani de zile, 5 ani, 4-5 ani pe la Parnaie și în 5 ani de zile cât te faci afară. Asta înseamnă să n-ai creier, de-aia trebuie să fii bandit, să nu ajungi la pușcărie, infracțiunile să le lași deoparte. Așa, haideți să zic categoria asta care vine la pușcărie, gen se spânzură, gen se fute în cur, gen sunt pachetari, sunt bătuți, masiori, curățenii, bagă lumea pe la curățenie, îi fute cu japca, ce să zic, vă zic de asta prima oară, restul îți dai seama, îi înțelegeți, partea a doua înțelegeți că sunt ei care îi fac lui ăștia, nu? Nu trebuie să mai vă spun ce fac ăia, dacă vi explic pe ăștia. Acum tu ți-am zis să te gândești, băi, eu în ce categorie mă încadrez? Și îți dai tu seama singur. Acum o să zic așa. Ai venit și tu în camera de Parnaie, în camera de Parnaie nu e ca pe arest. Ai înțeles? Arest e bang. 2-3 zile, o săptămână te-au dus pe Parnaie, acolo stai cu 3-4 inși, aici vii la 30 de inși în cameră. Ai înțeles? Depinde cum e, 12 inși, dacă te duce pe unde te duce, până alte părți, majoritatea așa e, 27-30. Și acum o să zic ca să bagi la cap. Trebuie să bagi la cap, să știi, bă, eu am ce să caut la pușcărie, când vreau să pun mâna să fac o infracțiune, să te gândești de 2 ori ce vei păți la pușcărie. Sau ești barosan. Așa. Bă, nene, vreau să zic povestea unui băiat și voi dau-o ca exemplu. V-am zis-o și o știți, era prieten și din zona mea, a făcut pentru prima oară pușcărie, a stat după ce a ajuns de a avea datorii pe pușcărie și nu mai scăpa pentru că el mai se și droga, înțeles, și afară, s-a mai și drogat prin pușcărie. Nu mai scăpa, a ajuns la mine, la Giurgiu, după ce a plecat de la mine de la Giurgiu, pe tranzit, l-a făcut în cur. Ați înțeles? O să vă zic că a fost și pachetar, o să vă zic tot, a venit la mine, a stat cu mine în cameră câteva luni și după care a plecat să se libereze și... Deci, bă, mai avea o lună de zile, toată lumea pleacă să se libereze undeva în țară. Ați înțeles? Unde, deci, în orice penitenciar ești, te uiți în toată țara și vorbești și tu cu pușcăria și, bă, unde se liberează bine. Colo, să faci și tu afacere, dai în judecată la instanță, ca să nu mă întrebați ce e afacere. Dai în judecată la instanță, în orașul cutare și te va duce acolo ca să te judece. Asta înseamnă afacere. Mai avea și el o lună de zile, mâncava și gura voastră. A plecat și el pe cursă și trebuia să, când pleci pe cursă dintr-un penitenciar în altul, dacă ești e prea departe penitenciarul ăla, faci tranzit undeva pe un penitenciar unde te oprești o zi, 2, 3, nu știu cât. 2 e maxim. 3 n-am prins niciodată. Adică 3 am prins, dar acum să te aducă vineri seara și să pleci luni dimineață, dar nu e 3 în plin. Așa am prins. Tranzituri și eu. Bă, frate, după cum v-am zis, a venit la mine în cameră, vătămat, avea să dea o grămadă de datorii până alte penitenciare, a venit pe Giurgiu, că a auzit și el că sunt acolo. L-am ținut cu mine în cameră câteva luni de zile, după cum v-am zis, și a făcut omul o afacere într-un penitenciar unde a auzit și el că se eliberează la prima și să zboare acolo. Trebuia să facă tranzit pe Jilava. A făcut tranzit pe Jilava, eu nu mai vorbit cu el. Eu vă spun acum că știu ce s-a întâmplat sau haideți să vă spun cum m-a sunat el pe mine. A trecut o săptămână, nu mai știu nimic de el, mă sună de acolo. Când mă sună de acolo, ce faci, mă, cu tare? Ai auzit? Ce se aud, mă? Eu îl întrebam și eu, de cum e, mă, în Părnaie acolo? Ce e? Cum e? Cine e acolo? Trase de Părnaie, mă, focalizasem pe Părnaie, eu îți dai seama, după câțiva ani zici că îți place acolo. Bă, frații mei, când îmi zice, zic, ce s-aud, mă? El îmi zice, nu ai auzit? Ce s-aud, mă, zi? Dă-mi prima, zic, dă-mi prima, mai stai pe gânduri, ce s-aud, ce s-aud. Când e așa, ești vinovat de ceva sau ceva. Bă, fraților, ce credeți că zicem? Uite așa că mi-a dat pastile și m-a făcut în cur pe Jilava, pe tranzit. Eu v-am zis că el era drogat de afară și se droga și în Părnaie.
În Părnaie lua pastile cu drogații, că nu mai aveau droguri și tot așa. Acum, eu fi dat pastile, dar să te fătă cu japca, două morții, mă, și că asta n-am crezut-o. Eu zic că i-a dat un pumn în barbă, că am auzit și am vorbit cu altcineva. El nu mi-a spus asta, i-a dat un pumn în barbă, mort, și că i-a dat cracii bang peste cap, i-a dat cu lincul la cur. Asta e, v-am zis, nu există lubrifiant. Toată lumea când vrei să fută pe vreunul, bagă mâna, zanc. În lincul i-a dat frumos la anal și l-a băgat. I-a dat un pumn, așa am vorbit eu cu cineva, i-a dat un pumn, i-a dat cracii pe spate, 2 inși au fost. Ăla l-a fătut, ăla l-a ținut și când îți dai seama, l-a văzut cu el în el, ce să mai zic. A stat, zang, ăla i-a dat la muie, după aia s-a sucit, i-a dat ăla, până și-a dat drumul pe el și gata. Mi-a zis așa, i-am zis, du-te băga mea și pula morții tăi să nu mai audă tine. Zic, să nu mai audă tine, nu mai îmi spune de așa ceva. Gata, marș, dă-te morții, mă, te zic, te mierlei și nu făceai așa ceva. Ce să vă zic, fraților, ăsta era slăbuț, el fusese pachetar pe la Părnaie. Venea măsa la el, în alte penitenciare, când a ajuns în cameră la mine, se bucura și că zice, n-am mai cumpărat, i-a adus măsa un training și zice, n-am mai cumpărat un training mărimea ta, că vorbea la telefonul, îți dai seama, după telefonul meu. Și zice, am mai cumpărat un training mărimea ta, mamă, zice, de o grămadă de timp. De ce? Că i-a adusese un training mărimea lui și el până atunci a spusese că să aducă numai XXL-uri pentru lumea care îi cerea, îți dai seama, comanda, îi zicea măsa, păi cum, mamă, te-ai îngrășat așa, ce că faci cu XXL, că tu purtai L sau M? Păi nu, mamă, zice, nu, că m-am balonat, mai fac sport pe aici, cu tare, nu știu ce, adu-mi XXL. Și gata, femeia înțelegea că nu e pentru el și că e pentru Zâng, Barosanu. Ați înțeles? Asta e, l-a făcut în cur, pachetar, tot pachetul, pe venea cu pachetul în cameră, îmi povestea. Și vă povestesc eu că văd ce pățește alții. Venea cu pachetul, îți dai seama, mai făceam măsa frumos, chifteluțe, sarmale, îșnițele, ce era mai bun, prăjiturile, un tor de casă, tasul, bang, băga acolo. Și când le vida și ajungea și el la cameră, bam cu pachetul, venea la jupânul, înțeles? Zang, tot pachetul. El primea și el o farfurie, bang, o roșioară, un măruleț, un pic de șnițel, nici tot. Jumătate de șnițel, dacă era prea mare șnițel, nu-i dădea. Jumătate de șnițel și mai dădea acolo, nu știu ce, o nucă, ceva, dacă avea. O pahar de suc nu-i dădea din bax tot, o sticlă de suc. Îi dădea un pahar. Îl trimitea la pat. Mai avea 3 ochi până de seară. De seară îl băga iar. Hai fă și mie niște masaj și pe picioare. Hai fă și mie un pic pe pula așa. Ați înțeles? Asta e la Părnaie, așa că mai bine vezi de treaba ta. Fii inteligent. Vorbești cu lumea care vezi că nu are treabă cu infracțiunile. Și ne vedem, frățiorul meu. Pentru că înseamnă că ești inteligent și ne vom vedea. Îți doresc să ai grijă de sănătate, că timpul le rezolvă pe toate.